Salut, eu sunt Stăciu Daniel și ne jucăm Minecraft. Este episodul 10. Sfârșitul episodului 1 este... În 10 ianuarie va fi... Ce o să fie? Sezonul 2. Mă aplaudați, da? Dragi youtuberi și cei care vor să aboneze din canalul meu și să vedeți subscriberii mei. Să vedeți care nu un canalul meu e cam o să stezi curentul aici. Vezi, e cam bună. Ce i-aș face? Acum, haide, să mergem, așa. Să mor. Ce tare e! Și de ce nu pot să arunci în apă? Din insula aceea. Flash! Sunt blocat în apă, da. Aha! Acum trebuie să stăm așa, dar va fi foarte, foarte bine în ziua aceea. O să am zile bune. Acest intrare? Sau fabrica de lemne? Oh, un păiajen, am găsit un păiajen. Ochi de păiajen și 2 ațe. Dacă e vreun mob, animalele sau mob care te omoară, ce tare e! Au! Mergem spre o casă, mi-a dat o porțiune. Păiajenul. Acum o să am eu acasă. Aici este cumva un sătean. Așa zice săteanul în Minecraft. Wow! O găină! Dovleci, dovleci, dovleci! Dovleci, dovleci, dovleci! Trebuie dovleci ca să craftez ceva. Frumosă! Ciocolată! Plăcit! Deci fac ce fac eu. Dacă există un mob care nu este nici pasiv, nici pașnic, nici neutru, nici tiltat, nici secret, mă fript de zombie, așa, păiajen, vreau, pot să, așa, am 5 vieți.
Nu mai am și mâncare. În sfârșit. Am viteză. Să nu mă babusturul iau. Babust. Cu 3. Nu. Așa, la revedere!